Salut, oameni buni, am revenit cu un episod de gaming, iar astăzi vom juca din nou Call of Duty Black Ops 3, de data asta tot online, dar nu Team Deathmatch, ci Zombie, tot online. Și am ajuns la suma incredibilă de 80, pot să mă transform în bestie, de 80 de abonați. Da, știu, este extraordinar. Dar am făcut atât de repede 80 de abonați, nici nu m-am putut pregăti pentru videoul special. Așa că n-am pregătit nimic special. Oh. Da, am și o armă foarte... Așa. Deci, n-am apucat să mă pregătesc pentru episodul special, dar la 100 de abonați vă promit 100% episod special, nu unboxing sau ceva, dar nu gaming, asta 100%, da? Deci, chiar o să fiu pregătit, dar acum, da. Oh, nu mai am gloanțe, trebuie să-mi iau pistol. Gata, mi-am luat pistol. Ce n-ai? Nu trebuie să deschidă. Eu am cel... Nu se poate vedea, dar eu am cel mai mic scor. Am vrut să... Ce vrei, mă? Oh, oh, scuze. Help! Help me! Help! Help, boss! Boss, ajută-mă, boss! Te rog mult de tot, ajută-mă!
Am și eu acolo ceva punctaj, însă cel mai mare punctaj îl are femeia. Fata asta care e aici. Maxi. Pô. Ăsta. Nu. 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 Așa. Ca să mă pot apăra, urăsc cetățenile astea. Nu. Deci m-ați lăsat singur aici. Deci am și eu o armă. Nu zic mai mult că... De fapt zic cum să nu zic. Am o armă de îți vine să o arunci și gata, nu mai. Tu mai veniți mulți pe mine? Nu vreau să fiu singur. Mi-am și o armă asta. O, altceva. Altă viață. Oare câte runde vom supraviețui? Aici și nimic. Nu, nu. Era pe aici ceva, un cufăr magic și îmi dădea o armă magică. O armă mai interesantă. Cred că a început. Da, a început următoarea rundă. Atunci o să... Nu. Iau pe aici. Ca să fiu... Tu de ce vii, mă? Așa. Ia uite-i. Așa fumiști noi mai văzut. Dar ce mă, voi foame? Da. Am cecat prea mult norocul. Da, Maxei, mă, de parcă mă mai interesa acum. Maxi, boss. Bune.
dinozaur, nu? În viață. Nu mai am. Gata. Adio. Hai, salvați-mă odată. Gata. Am ieșit pe locul 2. Zici pe ăsta. E bine. Înainte să termin acest episod, aș vrea să fac o promovare lui David Show. Are 42 de abonați, face videoclipuri cu Minecraft, cu fotbal, nu știu ce joc, ceva cu fotbal, filmează cu Mobizen, tabletă. Aș vrea să vă abonați la el. Face episoade mișto, interesante. Cam multe și cu promovarea asta. Eu am fost Robi. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă da, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați și să dați un share pe Facebook. Nu uitați că la 100 de abonați facem un episod special 100%. Chiar vă rog să mă scuzați că n-am făcut acum, dar n-am fost pregătit. Bun, cam acesta a fost episodul. Eu am fost Robi. Pa!